fiecare uite. La Iași, la Iași, la bine, dar organizat de tine. A, e un club sportiv. Suntem un club sportiv. Sportiv. Da, și unde e? Piatra mea. La Iași, la Piatra. La Piatra Arctic. El tot Piatra mea. Eu tot Piatra mea, cu string. Dacă mai trecut pe lângă ei și le-ai văzut. Nu veniți dumneavoastră cu noi să vedeți care-i treaba? Nu veniți să vedeți care-i treaba? Are treabă, domnul. Sănătate, o zi bună. Ia. Da, da. Mulțumim.